Salut! Astăzi vreau să vă arăt cum să creați și să utilizați stilurile de paragraf. Această lecție deja presupune cunoștințe medii în programul InDesign și din acest motiv am divizat-o în două. În prima parte explic și demonstrez aproximativ lucrurile cel mai des utilizate în crearea stilurilor de paragraf, iar în partea a doua voi da exemplu de câteva stiluri de paragraf pentru a putea înțelege modul în care interacționează acestea între ele. Pentru început, trebuie să știți ce fel de tipuri de paragrafe veți avea. De exemplu, într-un ziar avem diferite stiluri pentru titluri, subtitluri, text normal, lead-uri, intertitluri, întrebări, citate, legende și tot așa mai departe. Toate acestea au un stil anume de text respectat în toate numerele ziarului. Deci, cum se fac toate acestea? Deschid un document nou și aleg paragraph styles. Document nou, așa. Mai întâi fac un pic de zoom și aleg paragraph styles. Ar însemna window, style, paragraph style sau de la tastatură F11. Așa. În panoul deschis vedem doar un singur stil, basic paragraph. Acum, dacă selectăm instrumentul Type Tool, despre care am vorbit lecția precedentă, vedem sus în panoul de control în ce constă de fapt stilul basic paragraph. Astfel, de bază avem Minion Pro Regular de 12 puncte, fără nicio modificare asupra literelor. Toate distanțele sunt la 0, limba de scriere este limba engleză și alinierea este pe stânga. Deci acesta este paragraful de bază. Cu aceste setări se pornește practic orice document în InDesign, dar pe noi acum ne interesează să facem singuri stilurile de care avem nevoie. Așadar, deschidem meniul casetei Paragraph Styles, de aici din colț, și avem mai multe setări. Nu voi intra în detalii pentru fiecare rând scris, întrucât la moment acestea nu sunt relevante. Din meniu aleg New Paragraph Style și a apărut o casetă. În primul rând scriem titlul stilului nostru. Eu voi face un stil pentru textul normal, adică textul corpului știrilor și a tuturor materialelor din ziar. Deci voi nota numele paragrafului normal. Așa. Și voi face OK. Deci el a apărut în această listă. Acum, pentru a vedea, pentru a vă demonstra vouă modul în care interacționează literele și tot așa mai departe, voi umple această casetă cu text. Așa. Iar în ceea ce urmează, voi arăta aproximativ modul în care fiecare funcție făcută de noi influențează paragraful de text. Deci avem aici 1, 2, 3 paragrafe. Deci fiecare paragraf, un paragraf înseamnă de fapt trecere din rând nou a corpului de text. Deci voi aplica aceste casete stilul normal. Deci am caseta selectată și aplic stilul normal. Întrucât eu n-am modificat nimic de când am pornit acest document, stilul normal este la fel ca basic paragraph. Să-l modificăm. Click dreapta, edit normal. Deci, după cum am spus, am aici stilul normal. Atenție, jos am preview, deci orice modificare o fac aici va fi vizibilă și în pagină. De aceea fiți atenți la tot ce se întâmplă la ecran. Deci, ce avem în casetă? Avem două casete, două meniuri care pot fi desfăcute în jos, unde avem Based On, deci tipul de paragraf pe care se bazează stilul nostru creat acum, și Next Style, adică în cazul în care facem Enter, ce stil va urma după această operație. Deci după ce apăsăm Enter, ce stil va urma. Deci la noi, la moment, paragraful este bazat pe nou paragraph style, deci nu avem un paragraf de bază. Deci noi creăm acum paragraful de bază. Iar în cazul în care dăm Enter, va fi exact același stil normal. Shortcut este pentru a face mai ușor apelare de la tastatură a anumitor stiluri. Shortcut-ul se aplică doar prin îmbinarea Ctrl-Alt și orice cifră de pe numpad, adică de la 0 la 9, orice cifră. Deci, de fapt, putem atribui doar 10 shortcut-uri maxim. Următoarea modificare, următorul pas. Basic Character Formats. Aici selectăm aspectul literelor din paragraful nostru. Eu voi alege Cambria
Știu că voi tot ar trebui să aveți Cambria. Deci, atenție, s-a schimbat și în partea stângă tipul de text. Deci am ales Cambria, mărimea literelor 9 puncte. Așa. Leading-ul este distanța dintre rânduri. Eu voi alege leading la auto. Kerning-ul, aceasta este distanța pe care o au literele în cazul în care sub dânsele mai este spațiu. De exemplu, litera T are kerning dedicat special la nume aceste litere. Deci sub dâns ar încăpea încă o bucățică, de exemplu, din litera A, cum avem aici în exemplu. Ceea ce este pentru a lăsa totul automat, lăsăm kerningul pentru matrix. Tracking, asta ar însemna distanța dintre litere, deci distanța generală dintre litere. Respectiv, putem face distanța foarte mare sau respectiv foarte strânse literele între ele. Eu voi face un tracking de minus 5 puncte. Astfel, orice cuvânt va părea ceva un pic mai strâns literele între ele, dar nu va fi foarte nu vor fi foarte înghesuite aceste litere. Case sau capitalizare literelor. Deci este normal, este small caps, adică majuscule mici, all caps, majuscule mari și open type, all small caps. Deci fontul Cambria este un font open type, astfel toate literele sunt automat pe small caps. Și eu mă întorc la normal, același lucru și poziția. Superscript pentru automat text mic pentru superscript. Subscript, asta ar însemna sub linie de bază text mic. Normal este textul de tip normal. Underline, text subliniat. Ligatures, asta ar însemna că, hai să văd dacă am aici ceva de tipul acesta. Nu am. Asta ar însemna că, de exemplu, dacă avem litera F și litera I, ele se vor uni într-un singur simbol. Așa, eu voi face aici un I. Și voi face un zoom pentru a vedea mai bine literele. Edit. Deci, dacă aș face ligatures, observați modul în care se combin literele cu și fără. Așa, deci ligaturi sunt on. Mai departe, no break, asta ar însemna că spațiile sunt considerate ca spații fizice, respectiv este o funcție care interpretează spațiile pe post de caractere reale. De exemplu, când facem un text aliniat pe dreapta și după ce am scris textul mai lăsăm 4-5 spații, acestea nu sunt vizibile pe pagină, pentru că textul de fapt rămâne pe loc. Însă dacă am alege no break, toate spațiile lăsate de noi ar deveni funcționale și textul s-ar mișca de un loc pentru fiecare spațiu adăugat. Deci noi vom lăsa no break în pace. Pentru că, după cum vedeți, aici deja dispare textul. Așa, strike through, asta ar însemna text tăiat. Nu cred că textul nostru normal ar avea nevoie de așa ceva. Respectiv, debifăm și asta. Advanced Character Formats. Asta ar însemna scalare orizontală. Putem lăți literele pe orizontală sau le putem îngusta. Așa. Sau din contra. Le putem îngusta. Deci asta este relativ dimensiunilor în puncte a textului nostru. Același lucru și pe verticală. Le putem lăți sau le putem îngusta. Înapoi aici, 100. Baseline Shift, asta ar însemna ridicarea liniei de bază sau coborârea liniei de bază. Și Skew, asta ar însemna de fapt un fel de italic false, în cazul în care fontul nostru nu are asemenea posibilități. Limba de scriere. Eu am ales limba română, pentru că să presupunem că în această limbă voi scrie mai departe întreg documentul. Și următorul pas, indents and spacing. Avem aliniere pe stângă, aliniere pe centru, aliniere pe dreapta, justificare pe stângă, deci justificarea
După cum o vedeți, așa de stau încoace. Deci este din capăt în capăt, cu aliniere pe partea stângă, astfel încât ultimul text automat trece pe partea stângă fără de justificare. Justificare întreagă, asta ar însemna fără de niciun paragraf vizibil, adică la coadă de linie. Eu voi lăsa pe justificare stângă. Balance rugged lines, asta ar însemna în cazul în care noi avem linii care sunt care mai lungi, care mai scurte, așa, și voi pune și balance rugged lines. Deci dacă avem linii care mai lungi, care mai scurte, InDesign automat va trece din rând nou liniile în așa fel încât să pară totul ca un corp de text cât mai drept posibil pe verticală. Și ignore optical margin, asta ar însemna, dacă trebuie să dau pagina în partea asta altă ca să vedeți, ignore optical margin, asta ar însemna că unele litere trec puțin de linia de bază a acestui text. Deci trec puțin în afara casetei noastre de text. Deci după cum vedem, C-ul este la ceva distanță de caseta de text, iar V-ul în general intră parcă peste linie. Noi nu avem nevoie de așa ceva, vom lăsa totul ca să fie la aceeași distanță. Left indent. Left indent, distanța de la marginea stângă a întregului paragraf. First line indent, distanța de la left indent a primei linii. Deci, asta ar însemna mișcăm întregul paragraf cu 5 mm și mai facem și prima linie să fie mișcată cu alți 6 mm. Deci distanța de la începutul liniei până la caseta de text, asta ar fi 5 plus 6 mm, 11 mm. Deci asta ar însemna diferența între first line indent și left indent. Aici 0 și aici 0. Același lucru se întâmplă și cu right indent, deci asta distanța din partea dreaptă, și last line indent, adică distanța minimă care trebuie să existe între right indent și ultimul semn grafic din această casetă de text. Space before, spațiu dinainte de fiecare paragraf, așa, și space after, spațiu de după fiecare paragraf. Deci fiți atenți la un lucru. Eu aici am făcut space before. Deci este spațiu dinainte de paragraful care începe cu litera T la noi. Și space after este spațiu pentru finalul paragrafului de deasupra. Deci pentru acest paragraf. Iarăși 0 și 0. Align to grid, alinierea către linia de bază a documentului. Fiecare document are o linie de bază, o rețea, de fapt, o grilă a documentului. Astfel, literele pot toate să se alinieze pe aceeași grilă. Deci dacă eu pun all lines, deci toate se vor alinea pe grila documentului sau first line only. Deci doar prima linie din paragraf se aliniază pe grila documentului. Restul sunt automat aliniate în baza leading-ului dintre caractere. Deci eu voi lăsa la none pentru a avea o aliniere pe verticală doar în baza leading-ului. Continuarea, taburile. Taburile este de fapt ca și în Word ceea ce ne ajută să facem aliniatele de text. Uitați-vă aici cum modific tabul. Așa. N-am nevoie de dânsele. Pasul următor, paragraph rules. Chestia asta este ceva mai interesantă. Sau altfel spus, liniile de paragraf. Deci în cazul în care paragraful nostru, eu mai întâi voi face un space before de 6 și un space after tot de 6 ca să fie mai vizibil. Așa. Și mă duc la paragraph rules. Nu prea mult. 3 și 3. Și mă duc la paragraph rules pentru a putea vedea modul în care apar liniile acestea pe paragraf. Deci linie deasupra paragrafului. Deci care stă în partea superioară, adică aici ar trebui să stea. Fac rule on și vedem o linie în partea de sus a paragrafului. Aici putem alege grosimea acestei linii. Deci întrucât eu acum aplic acest stil pe întreaga casetă, respectiv fiecare paragraf automat primește această modificare. Deci weight este grosimea liniei, tipul de linie utilizat, de exemplu, sau așa. Deci alegem orice tip vrem. Culoarea liniei. Putem alege culoarea textului cu
care scriem, deci dacă am modificat culoarea textului, automat se modifică și culoarea liniei, sau putem alege o culoare dedicată din lista pe care o avem aici, din lista de swatch-uri pe care le creăm separat. Despre asta cred că voi vorbi într-o lecție care vine. Detalii despre ce mai este pe aici. Hai să facem o linie de tip așa, cu o culoare albastră. Ce avem în așa caz? Overprint stroke. Deci am văzut că s-a activat aici. Overprint stroke ar însemna opțiunea pentru situația în care trebuie să avem grijă ca la printer această culoare să nu se intercaleze cu alte culori. Deci, după cum observați, în jurul literelor avem unde este spațiu, unde nu este spațiu și unele poate chiar intenționat se dezlipesc de litere. Nu este vorba doar de tipul liniei, ci de modul în care interacționează linia cu tipul nostru de text. Deci, aceasta ar permite, deci overprint stroke, iarăși. Deci în cazul în care dăm la printer pe culori separate, adică negru pe foaia aparte, albastru pe foaia aparte, cianul pe foaia aparte și tot așa mai departe, asta deja chestii ce ține de tipografie, aceste culori nu se vor intercala. Deci este o setare specială gândită pentru asta. Înapoi la tipul meu de linie. Așa. Și gap color, asta ar însemna culoarea dintre tipul nostru de linie. Deci gaura aceasta o putem colora și noi cu ceva, de exemplu cian sau galben sau verde, de exemplu. Și mai facem și overprint gap. Și aici ar însemna că se are grijă ca atunci când dăm la tipar aceste culori să nu intercaleze între ele. Așa, n-am nevoie nici de una, nici de alta. Aici nimic și aici text color. Tipul voi alege solid. Așa. Deci asta este de fapt ceea ce vreau eu să setez. Width, lățimea pe care se întinde linia. Deci este pe întreaga coloană sau doar pe cât ține textul. Deci dacă textul ține doar 3 cuvinte, dar coloana întreagă ține ceva mai mult, linia se va întinde doar pe aceste 3 cuvinte. Aici nu vedem asta pentru că vine pagina prea mare în zoom. Eu voi lăsa pe întreaga coloană, astfel dintr-un capăt în celălalt al casei de text se va întinde această linie. Left indent, asta ar însemna distanța de la marginea stângă de unde va începe linia. Același lucru și cu right indent, deci distanța de la marginea dreaptă de unde începe linia. Offset, asta ar însemna deja modificarea modului în care apare linia. Offset este poziția pe verticală a liniei față de linia de bază a textului nostru. Keep in frame, asta ar însemna să păstrăm linia noastră. Uitați, vedeți, aici avem linia în afara boxei noastre de text. Dacă facem keep in frame, automat ea trece în interiorul casetei noastre de text. Deci cam asta, adică este un tip de setare de linie. Mai jos aici avem linie sub paragraf. O facem și pe asta activă și stabilim tipul de linie de acest fel, de grosime 3 puncte. Și facem offset-ul, iarăși distanța pe verticală, la 1 mm sub linia de bază a textului. Astfel, fiecare paragraf pe care noi îl avem va începe printr-o linie subțire de un punct, va avea întreg paragraful, întreg textul cuprins și finalul, adică după ce s-a terminat paragraful, va fi o linie care va demonstra acest capăt de paragraf. Iarăși putem alege aceleași setări de culoare ca și la linia de deasupra. Eu voi dezactiva ambele linii pentru că astfel va arăta urât ceva, tipul nostru de text normal, așa. Keep options. Keep options este de fapt vorba despre păstrarea liniilor de text pentru următoarele paragrafe în cazul în care noi trecem textul dintr-o casetă în alta. Deci ca să mă înțelegeți despre ce este vorba, eu voi face următorul pas. Voi micșora această casetă și avem aici în colț dreapta un pătrățel cu o cruciliță roșie, ceea ce ar însemna că la noi nu este afișat tot textul în această casetă de text. Pentru a vedea mai mult text trebuie să facem click pe acest pătrățel
și să tragem o casetă nouă de text. Eu voi face așa o casetă și încă una alături. Deci, avem text care trece dintr-o casetă în alta, urmând 3 casete la rând. Deci de aici, mijlocul aici și finalul în partea aceasta. Iar și edităm tipul de text normal. Atenție, data asta nu am selectat nicio casetă, deci doar pur și simplu am pornit să editez tipul de text normal. Continuarea. Luăm, unde am rămas? Am luat asta, Keep Options. Keep Options. În mod obișnuit, aceste setări nu se utilizează atât de des, ele vin de bază, dar pentru cunoștințe generale vă voi explica cam despre ce este vorba. Această opțiune stabilește câte linii de paragraf, deci 1, 2, 3 și tot așa mai departe, câte linii de paragraf rămân în caseta actuală și câte trebuie reținute la începutul unei casete de text. De obicei, asta este realizat pentru a nu lăsa, de exemplu, un rând, adică aici, de exemplu, se termină paragraful, așa, ca să văd ca să văd unde se termină paragraful, voi face un indent de 6 mm, așa, și înapoi la Keep Options. Astfel vedem unde începe și unde se termină un paragraf. Așa. Deci, rămânem înapoi la Keep. Deci, spuneam, este realizat pentru a nu lăsa ca un rând dintr-un cuvânt sau două cuvinte mici, de exemplu aici un singur rând avem, să fie ca început de casetă. La moment noi asta nu avem, noi aici avem început de casetă, 4 rânduri întregi. Deci 3 rânduri întregi și unul al 4-lea început. Deci, această opțiune ne ajută să facem ca textul să nu zboare dintr-o casetă în alta doar pentru un singur cuvânt. Astfel putem alege să păstreze liniile toate împreună, de exemplu primele 2-3 rânduri dintr-un paragraf sau ultimele 2-3 rânduri dintr-un paragraf. Deci keeps lines together. Putem face ca 5 linii să rămână împreună sau 2 linii să rămână împreună. Sau keep with previous. Nu avem nevoie de așa ceva, nu vreau să intru în detalii pentru că oricum este un lucru care mai puțin se utilizează, cel puțin în viața de zi cu zi. Hyphenation, asta ar însemna funcția de trece cuvintele dintr-un rând în altul. Aici alegem dacă programul trece sau nu cuvintele dintr-un rând în altul și stabilim regulile pentru trecerea expresiilor dintr-un rând în altul. Deci, care cuvinte sunt trecute dintr-un rând în altul? Cuvintele cu minim 5 litere, de exemplu. După primele 2 litere este posibil să fie trecut cuvântul dintr-un rând în altul sau înainte de ultimele 2 litere, iarăși se permite trecerea dintr-un rând în altul. Minima posibilitate de trecere este 3 sau deja câte avem nevoie. Deci privim aici. Așa. După cum vedeți, aici se modifică. Lăsăm înapoi la 3. Așa. Justificarea. Deci, iarăși, spațiu pentru justificarea cuvintelor. Deci, spațiu minim lăsat în cazul în care noi justificăm cuvintele pe stânga, pe dreapta sau pe centru, 80%. În mod normal vrem ca să fie spațiu distanța între litere 100%, iar maximum 133% distanța, adică spațiu poate fi îngustat sau lăsat liber. Astfel, în cazul în care avem justificare pe stânga, așa, unde-i? Deci avem justificare pe stânga și mergem la justificare. Deci, distanța dintre litere și modul în care este spațierea dintre acestea poate varia de la 80%, adică spațiul dintre litere este micșorat până la 80% din spațiu posibil, pentru că aici se încapă mai multe litere împreună, sau poate fi împrăștiate litere până la 133%, vedem aici literele sunt împrăștiate, pentru ca iarăși să rămână paragraful împreună. Spațierea literelor la 0%, deci tot asta ține de tipul de font, și spațierea glifurilor, asta ar însemna caracterelor speciale, iarăși 100%, nu avem nevoie de
spațiere dintre dânsele iarăși ține de tipul de font pe care îl avem. Leading-ul, deci asta ar însemna în distanța între rânduri, este pus pe automat la 120% și în cazul în care avem un singur cuvânt să-l justificăm, automat va fi folosit la justificare de întregul, deci justificare forțată din stânga în dreapta. Span Columns. Span Columns este o funcție nouă implementată în InDesign CS5 care permite celui ce lucrează să divizeze textul pe coloane în interiorul unei alte coloane de text. Aceasta este mai ușor de implementat în cazul în care avem pe paragrafe separate, adică doar în spații în care avem nevoie, pentru că asta e sigur că nu avem nevoie de așa ceva în fiecare paragraf, în fiecare număr, în fiecare știre. De aceea despre asta vă voi vorbi în lecția ce urmează. Drop caps and nested styles. Drop caps sunt literele majuscule care se întind pe 2-3 rânduri de la începutul paragrafelor. Dacă, de exemplu, vreți ca începutul fiecărui paragraf din textul vostru să înceapă cu majuscule de acest tip, deci eu voi alege să se întindă pe 2 rânduri, vedeți? Primele 6 litere. Deci primele 6 litere automat se vor întinde pe 2 rânduri la începutul fiecărui paragraf de text. Aici avem doar 5 litere și un spațiu. Deci spațiul este iarăși considerat ca un caracter. Atenție, aici e scris caractere. Deci am greșit atunci când am spus litere, dar este vorba de caractere. Deci primele 6 caractere dintr-un paragraf automat vor fi date mari pentru numărul de rânduri pe care noi îl selectăm. Așa. Deci pentru 6 rânduri, primul caracter. Așa. Înapoi la 0. De fapt, despre asta voi vorbi mai precis, mai exact și mai la temă în lecția care urmează, deci partea a doua acestei lecții. Până atunci, sper că nu v-am îmbămăcit tare mult mintea și ideile, așa că ne vedem în lecția următoare.